Salutare prieteni! Astăzi vreau să discutăm despre plitele cu inducție pentru a veni în ajutorul celor care vor să își instaleze astfel de dispozitive. Haideți să vedem despre ce e vorba. În primul rând ne interesează cum alimentăm aceste plite cu inducție, având în vedere că acestea au un consum de 7000 de W. Este foarte mult. De multe ori distribuitorul nici măcar nu ne livrează această putere. Dar să vedem totuși ce putem să facem. În primul rând, prima întrebare care se pune este de ce să punem cablu de 4 mm pătrați sau de 6 mm pătrați dacă plita vine cu cablu de 2,5 mm pătrați. Evident că cablul montat pe plită este doar pentru racord intern, are o lungime scurtă, în general au 1,5 metri și căderea de tensiune este mică pe acea lungime, dar dacă noi vrem să alimentăm o plită la o distanță de, să zicem, 10 metri, 15 metri, dus întors, deja avem 30 de metri și evident că avem o cădere de tensiune destul de mare și nu ne permitem să punem conductă de 2,5 la un astfel de consum. Evident că un conductor de 6 mm pătrați se amortizează în timp, pentru că, după cum știți, căderea de tensiune o suportăm noi și evident este neplăcut să avem un consum mai mare. Deci, încă o dată, se recomandă circuit dedicat de 6 mm, evident că nu este ușor de făcut, dar ar fi ideal. O să vedem totuși că sunt și alte rezolvări la această problemă. Să trecem la următoarea planșă. Avem întrebarea de ce să tragem cablu de 6 mm pătrați, dacă branșamentul de la Enel sau de unde aveți voi de un distribuitorul vostru vă oferă, de exemplu, 4 mm pătrați. Pentru că reducem căderea de tensiune pătrați, cum am spus, prevenim solicitarea conexiunilor sau conductorilor și, evident, avem o capacitate de rezervă dacă vrem să alimentăm și cuptorul electric, de exemplu, pe același conductor, deși dacă e dedicat ar fi bine să rămână. Evident că și distribuitorul ne poate schimba în timp branșamentul la 6 mm și atunci este absolut ok să avem și noi 6 mm până la cuptor. Investiția, cum am spus, se amortizează destul de repede în timp, pentru că un conductor de 6 mm pătrați la un consum mare ne va aduce economii în timp. Haideți să vedem și care este povestea cu 2 mm 2,5 mm pătrați. De ce trebuie să punem 16 amperi MCB-ul, la 4 mm 20 de amperi MCB-ul și la 6 mm pătrați 25 și nu 32. După cum am mai discutat, un MCB de 16 amperi va reacționa în mai puțin de o oră la 23 de amperi. Un MCB de 20 de amperi va reacționa în mai puțin de o oră la 29 de amperi și un MCB de 25 de amperi va declanșa în mai puțin de o oră la 36 de amperi. Un MCB de 32 de amperi, dacă am pune pe conductor de 6, s-ar duce undeva la peste 40 de amperi. Deci acesta este motivul pentru care protecțiile în general sunt mai mici, decât la mai puțin amperi decât poate duce conductorul. Deci aici este exact ce am discutat. Circuitul dedicat trebuie dimensionat mai mare, 4-6 pentru siguranță. Normativul cere conductor peste 2,5 la peste 3600 de W, evident. Și, cum am mai spus, branșamentul poate fi schimbat de distribuitor și dacă tu ai 6, deja ești pregătit pentru a utiliza mai multă putere. Haideți să vedem și cât consumă un astfel de dispozitiv. Aici vorbim de Samsung.
pentru că sunt mai populare la noi în România. Observăm că are două arzătoare, să zicem așa, de putere mare, care consumă unul 1350 de W și unul 2600 de W, și două normale care consumă unul 1250 și unul 1500 de W. După cum observăm, le putem combina și să avem un consum sub 3600 de W, ceea ce este destul de interesant. Trebuie să avem în vedere că plitele Samsung și nu numai Samsung, probabil și altele, au limitare de putere. Putem să limităm puterea, după cum vedeți aici, la 3000 de W, 4000 de W, 7400 de W. Aveți în vedere acest amănunt pentru că evident branșamentul vostru nu va suporta 7000 de W și dacă o limitați la una din aceste puteri, este absolut ok. Nu cred că mulți dintre voi gătesc la 4 ochiuri o dată pe aragaz foarte des sau unii chiar deloc. Haideți să vedem ce avem pe această planșă. De ce este bine să avem un circuit dedicat? Evităm îmbinările. La îmbinări, după cum știți, pot apărea probleme la puteri atât de mari. Nu mai împărțim puterea cu alte circuite, ceea ce este absolut ok. Dacă ne sare MCB-ul, știm că ne sare numai de pe acel circuit și nu ne afectează pe alte circuite. După cum vedeți și aici, MCB dedicat și respectarea normativelor I7 recomandă producătorilor să ceară circuite dedicate pentru consumatorii mari. Ok, haideți să vedem ce ne cere Samsung. Samsung ne cere să punem un MCB care întrerupe toți polii și să aibă între contacte cel puțin 3 mm. Nu este o problemă prea mare asta, pentru că toate aceste MCB-uri se califică pentru această cerință. Avem aici de la ABB, de la Siemens, de la Legrand, de la mai mulți producători. Trebuie să reținem că 1P nu sunt recomandate de Samsung pentru aceste dispozitive. Haideți să vedem și niște mituri comune despre plitele cu inducție. Plitele cu inducție nu sunt sigure. Sunt foarte sigure pentru că încălzesc doar vasele, nu încălzesc, nu sunt ca cele pe gaz să vină copilul cu jucăria și să-ți dea foc la casă. Al doilea mit ar fi că emit radiații periculoase, sunt radiații de joasă frecvență, câmp magnetic nu este absolut deloc periculos în opinia mea. Unii oameni spun că consumă mult curent, în realitate consumă mai puțin decât sunt mai eficiente decât gazul și decât plitele pe rezistențe, evident. Ai nevoie de vase speciale greu de găsit. În general, cam toate vasele care se produc în ultimul timp sunt compatibile cu plitele cu inducție. Se strică repede, aici este de discutat. Unele chiar se strică repede dacă luați din astea no-name. Evident și în funcție de cât le folosiți. Este foarte important să vă uitați la review-uri. Și mai e un mit că nu poți controla temperatura precisă. Evident că este un mit, se poate controla foarte bine temperatura, au reglaje destul de bune. Ar mai fi mitul că merge la priză normală de 16 A, evident că nu putem să o folosim la capacitate. Mitul că nu ai nevoie de circuit dedicat, sigur că ar fi ideal să avem dedicat. Și altele despre care am vorbit. Ar mai fi mitul că trebuie neapărat trifazic, ceea ce nu este adevărat. Haideți să trecem la următoarea planșă. Avem aici o planșă despre limitarea de putere, cum funcționează. În mod normal ar fi putut să măsoare căderea de tensiune atunci când pornesc ochiurile și automat să reducă puterea. Se pare că nu fac neapărat asta. Plita practic este limitată din setări. Deci o putem limita la 3000-4000 de W sau la 7400.
Avem aici și anumite modele care pot face acest lucru. Trebuie neapărat să vă luați o plită cu inducție care poate să facă această limitare. Să nu stați voi stresați în cazul în care nu puteți să asigurați puterea de 7200 de W, să nu stați stresați, să nu porniți mai multe ochiuri sau să vă sară MCB-ul din tablou. Aici avem conexiunile, sunt mai multe tipuri de conexiuni. După cum o să vă arăt în niște imagini, plita are partea de comandă împărțită în două. Aici avem două faze și două nuluri. Dacă le unim, putem să folosim 230 de volți fără niciun fel de problemă. Sunt unite fazele cu nulurile. Observăm că este gri la nul aici și albastru. Trebuie să reținem că griul este acceptat ca nul în anumite țări. Deci avem faza pe maro și negru și avem nulurile pe albastru și gri. După cum vedeți în această planșă sunt unite, folosim 220 de volți. Avem a doua variantă în care putem să folosim două faze și nulurile legate între ele, în cazul în care avem posibilitatea să aducem două faze, și avem a treia posibilitate să aducem fază și nul și respectiv a doua fază și din nou nul, și asta este permis. Din păcate Samsung a făcut o greșeală destul de gravă aici când este vorba de traducerea în română. După cum putem vedea în această situație, a pus albastru pe L2, ceea ce este foarte greșit și evident este și foarte periculos. Trebuie avut grijă să ne uităm bine pe schemele, pe ce ne oferă producătorul plitei, cum să conectăm, dar trebuie să avem grijă și la acest amănunt, pentru că putem să o încurcăm destul de rău dacă nu suntem atenți. După cum vedem, această plansă este greșită. Aici avem nulul albastru și gri, aici avem pe albastru trecută faza. Extrem de periculoase aceste greșeli. Haideți să vedem și ce se află în interiorul unui astfel de plite. Avem manualul de service de la Samsung, de la alt model decât cel prezentat, dar nu are asta o importanță prea mare. Haideți să vedem ce se află în interior, pentru o să vă pun linkul la acest PDF, să știm și noi ce se află în interior. Evident, manualul de service ne oferă și conexiunile și ar fi bine să vedem și ce găsim înăuntru, să vedeți exact ce v-am explicat, că este împărțită în două placa de comandă. Cam așa arată în interior. Acestea sunt bobinele. Aici avem modulele de afișaj. Puteți să vedeți cum arată exact bobina, evident. Aici exact ce vreau să vă arăt. După cum puteți vedea, sunt o grămadă de componente electronice și observați că este împărțită în două plita. Avem în partea stângă și partea dreaptă, fiecare își comandă câte două ochiuri. Cam asta se află în interior, asta este probabil sursa. După cum vedeți, sunt destule componente care se pot defecta, din acest motiv am rugămintea să vă uitați bine la review-uri, pentru că este foarte important, sau să vă luați ceva de firmă ca să nu aveți bătăi de cap. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.